Hai. Da, da. Deci dacă e vreo fată care nu știe, nu știe pe noi. Pe cine să mai știe? Pe cine să vorbim? Nu există. Dați-vă mai încolo. Nu există. Dar nu există. Hai să fac și o poză, că am și eu. Inima la deschis. Poate emoții acum. Ai tremulat de treabă. Ai tremulat de treabă. Erai deștept, erai cu minte. Nu ai avut la matematică până acum. Mi se pare că Ron la patru. Asta e hrana, nu? Da, mă, da. Cum ziceam noi boa? Nu mai știu, nu mai știu. Nu mai știu. Colegul meu de bancă, pe care o studiat ani de zile la matematică. Altceva, cine mai vrea de băut? De-aia am picat eu la capacitate la matematică. Mai vrea cineva de băut? Vreau eu. Chiar admiterea O cafea. Ai și cafea dezofriginată? Bine, mersi. Da, un cappuccino cu espresso faci? Da? Adică să nu fie de la plic. Gata, vă plăci. Nu, un cappuccino. Ce mai nu? Ai și sunet? Da? Logic. Ce să cânt? Vreți să vă cânt? Era o glumă. Dar în primul rând mă gândi de vreo 10 ori dacă să mai spun ceva sau să găi trasele în pâine. Vreo 2-3 ziceau, mamă, ești tare dacă ții un speech. Nu înseamnă că sunt tare. E bine că te lauzi singur. Hai. Ești, da, ești. Vă mulțumesc că ați venit. Suntem cam puțin, mă așteptam să fiți mai mulți. Unii s-au anunțat, n-au venit. Bine că au venit ăia care au vrut să se facă neapărat duminica. Lasă-mă că i-a trimis. Întâlnirea era inițial sâmbătă și eu iau, nu, că sâmbătă. Bine că au venit ei. Așa, Mirela, ce că e bolnav, îi dorim un sănătos și de gramică să se bate și pe cameră. Ne-am gândit deja. Toată lumea se aștepta la cine știe ce figură de întâlnire, la figuri, la... Nu e adevărat. Nu e adevărat. Nu? Eu am adus. E pe mine, da. Unii veniră nemâncați. Nu știu de ce, dar tot aici arăt. Nu arăt pe acolo, numai aici. Nu știm nici noi. Nici noi nu știm. Altora le era teamă că, domne, ce ne întreabă Cutărescu, că noi nu facem nimic. Deci că nu am nicio teamă. Niciun fan de stat liniștit, că eu n-am nicio problemă. Important e că ne-am întâlnit și mi-ar fi plăcut să, sau mi-ar plăcea Ne întâlnim mai des. să o facem mai des. Să ne întâlnim mai des. Nu știu de ce, cred că majoritatea bine, nu an de an, că nu mai vedem diferențe. Oricum, vă mulțumesc tuturor. Inițiativa au avut-o ele două. În ideea că hai să ar fi frumos să ne strângem cu ajutorul tuturor, pentru că n-am făcut singur chestia asta. Cei mai mulți mi-a spus Radu Minerea. I-a avut în telefon. Mulțumim, deci au contribuit Serios, dar fiecare a contribuit câte un pic, așa, da. Oricum, era mișto să fim mai... Atât. Vă mulțumesc că ați venit. Mie îmi place. Doamna Felicita strigă catalogul. Bătaie. Poți? Strigă catalogul Da. să treceți acolo, prezent. Băi, nu știu, puteam și eu cu drag așa, mă înțelegi? Așa la control. Așa să ne condiții de care... Stai și un pic mai tare. Care am fost colegi. Voi erați în clasa 1 și noi eram în clasa 2. Asta e diferența mică. Și acum ne spuneți. Ce știați? Păi așa a fost. Auziți de noi? Știa toată lumea. Să seamă. Mare rău. În afară
care mai este în învățământ, mai știu că este anul. Și Bogdanul, da. Învățământul preșcolar? E la 12. N-aș fi vrut să fi fost și voi măcar o dată împreună, dar ea 3 ani. Sprijinește pe masă. Mă afară am mâncat eu din cauza voastră. Că nu eram o clasă rea, decât că... Foarte rea. Nu vă stăpâneam eu, că eram eu prea tânără și n-aveam Prea de treabă. Așa o fi și acum. Nu v-a schimbat directoratul? Nu. Nu vi s-a urcat la cap, să spunem așa. În primul rând sunt profesor, nu? Corect. De acolo plecăm tot. De acolo plecăm toți. Mie mi-este în mod deosebit drag de voi, pentru că mi-ați fost primii elevi și cred că o să rămân iubită de voi toată viața. Acum depinde de voi când și cum mă căutați și îmi spuneți mie ce e cu voi și dacă pot să vă ajut eu pe voi, vă ajut. Că curând faceți copii și voi să ajut la școală. Avem și La ce școală? 22? Ei, până la urmă, tot la școală 30, că nu te 22, nu am zis. Ești mai departe și ajunge sunetul mai greu. Ca să fie cât un moment oficial, eu așa aș vrea, nu neapărat să scriu catalog, că na. Asta nici nu poate fi numit catalog, e o listă de elevi. Pare pafițuica mea dintre 5 ani. Mai bine v-ați ridicat pe rând, așa și ar spune fiecare ce vrea să spună. Ba nu, noi suntem melodic și noi. Mai ales băieții. Da. Bogdan îți face față tensiunii și Ăia pe care îi știu eu ce au făcut și le... Spun eu. Vorbesc eu numele lor. Dar nu vreau să știu neapărat fiecare ce meserie face sau ce venituri are sau ce avere are sau ce nu are. De ce, mă, că asta e interesant? Să fiecare să spună despre ce vrea să spună. Dea cineva un exemplu că eu nu înțeleg să iei. Mai mult sau mai puțin întâmplător și mai mult decât ar trebui să spună. despre fiecare vorbește la om, ne spune despre fiecare. Da. Și noi ce dacă e ce sau... Da. Haideți, mai. Să vă spun că despre ce? Nu, da. De ce? L-ai găsit pe net? Ce făcea? Nu, filmează. Filmează, nu știu. Filmează tu, că ești mai... Nu să vorbească cele care au avut inițiativa fetele, probabil că ele au mai mult de spus de ce au vrut să... Să văd cum apăs pe on. Da, ce cu mine? Apasă pe on, nu? Da, la mine așa nu mai apăs. Deci pe mine m-a sunat la acum vreo 2 săptămâni, dacă nu mă înșel, o săptămână și ceva. Da, mă scuzați un pic. Așa, doamna dirigită știe că și tot așa. Și am fost foarte mulțumit de această inițiativă, dovadă că am fost și prezent. I-am spus că s-ar putea să nu fiu prezent pentru că trebuia să fiu la votare. Dar am renunțat și... Da, nu. Nu știu, să cunoaște pe Bogdan. Bogdane! Chiar o parte dintre colegi, sincer, dacă mă întâlneam cu ei pe stradă, probabil că nu-i mai recunoșteam. Cum ar fi? Pe tine sigur te recunoșteam, nu. Mulțumesc. Era o problemă.